Peste 15 ore pe săptămână petrecute în fața unui ecran vor mări riscul depresiei, ne spune Organizația Mondială a Sănătății. Sunt ușor de depășit și înseamnă să căutăm dopamină non-stop. Iar căutarea fără pauză, tot cu ochii într-un ecran, înseamnă dependență. Haideți să vedem cum se tratează. Mergem în școli și întrebăm adolescenții, îi rugăm să verifice de față acolo cu noi ce timp de ecran au. Și vedem că media e undeva pe la 6-7 ore pe zi și că de fapt nu există timp de ecran negociat în familie. Înseamnă minim 35 de ore pe săptămână. Au început să apară și primii adulți tineri, între 20 și 25 de ani, care au un istoric foarte lung deja de utilizare a jocurilor, a telefonelor, a aplicațiilor, a internetului și care vin cu patologia asta de dependență de diverse jocuri și cu depresie. Organizația Mondială a Sănătății ne spune că dependența de telefon este cea mai ușor de dobândit. Vorbim despre comportamentul de a întinde mâna după telefon și nu suntem conștienți că este asemenea oricărei alte dependențe de alcool, de tutun, de jocuri de noroc. Avem o problemă care ne doboară. După ce ne-a doborât, mergem mai departe și găsim o soluție. Pe măsură ce trece timpul, căpătăm rezistență. Aceasta este maturizarea emoțională corectă. Este diferită de situația în care, atunci când avem o problemă, întindem mâna după telefon și uităm de tot 3 ore. În cazul tinerilor, emoțiile nu sunt construite corect. Așa apare dependența, când credem că rezolvăm o problemă cu o adicție și tot așa apare și depresia. Chiar dacă lucrezi cu cineva de 30 de ani, poate ai în față un om care are o vârstă emoțională de 15 ani. Și atunci cu asta lucrezi, încerci să-l și ajuți să se autoregleze emoțional. Cum începe tratamentul? În familie, părinții conștienți de pericol trebuie să negocieze cu cei mici timpul petrecut în fața unui ecran. Copilul dă timp rezonabil, dacă nu e deja în ecran. Prea multe ore? Reduceți treptat timpul în fața unui ecran. Copiii ori tinerii au nevoie să fie ajutați să facă orice altceva, chiar dacă nu au chef să facă nimic. Iată cum funcționează creierul. Depresia are nevoie de activarea asta comportamentală, că trebuie să faci lucruri chiar dacă nu ai chef. Biochimia noastră s-a modificat și e nevoie să treacă undeva între 2 și 12 luni, să poți începe să simți din nou plăcere din activități banale. Nu știu, pahar cu apă când ți-e sete, soarele care iese afară. Dacă vorbim despre dependență, aceasta are nevoie și de ajutor specializat.